venit la Echilibru! Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbur, iar astăzi vorbim despre capacitatea narcisicului de a-și oferi resurse și hrană narcisică singur. Este un lucru mai puțin cunoscut despre narcisic. În general se vorbește despre faptul că narcisicul este căutător de hrană narcisică și de aceea trebuie să evităm să ajungem victimele sale. Însă, este mai puțin cunoscut faptul că narcisicul, prin comportamentul său, deseori ajunge să sufere de respingere și ca atare nu are de ales decât să-și ofere singur hrană. Da, e un pic contradictoriu față de ceea ce știați deja sau ceea ce ați auzit în general despre narcisic. Narcisicul are dificultăți în asta singur, nu suportă singurătatea, întotdeauna caută pe cineva. De aceea și caută imediat ce se încheie o relație sau cel puțin când simte că începe să fie în pericol, să se închidă acea relație, imediat caută pe altcineva ca să substituie totul, ca să aibă tot timpul parte de hrana narcisică. Însă nu reușește să le păstreze, după cum bine știm, are ciclul lui de repetare în care inevitabil strică relația. Veți fi poate surprins să știți că sunt foarte multe persoane care preferă să fie în relație cu narcisici, chiar dacă știu că sunt narcisici. Este atât de familiar abuzul, este atât de hrănitoare fantezia aceea a unicității, a iubirii absolute, încât preferă să rămână acolo. Desigur, este dreptul lor. Însă, sunt foarte multe situații în care narcisicul ajunge în etape și momente în care nu mai reușește să obțină hrană din altă parte. Și ca atare, singura lui soluție este să-și ofere singur hrană. Nu prea s-a vorbit despre faptul că narcisicul este foarte capabil să-și ofere singur hrană narcisică. E adevărat, se ridică întrebarea, dacă tot poate să o facă singur, de ce să mai chinuie alți oameni? Sigur, fiind creaturi relaționale, chiar dacă narcisicul are mari tulburări în relaționare, către o incapacitate definitivă de relaționare, totuși preferă o altă persoană să ofere resursele decât propria persoană. Însă, când mediul se acutizează, se strânge suficient de mult încât nu mai reușește să-și procure hrană narcisică, ajunge să fie obligat să-și procure singur, pentru că în realitate nu este cum ne-ar plăcea să credem că dacă îl părăsim pe narcisic o să fie distrus, terminat și nu o să mai trăiască fără noi. Nu este adevărat. Este foarte capabil să trăiască singur. Nu trăiește bine deloc, pentru că, după cum o să vorbim astăzi, hrana auto-eficientă pe care și-o aplică este puternic disfuncțională, însă ca măsură de protecție, ca măsură de salvare, o aplică. După cum spuneam, există o mare dificultate a narcisicului de a fi singur. Însă singurul lucru fără de care nu poate trăi este fantezia grandorii. Iar această fantezie a grandorii presupune ca în mintea lui să ruleze faptul că el este special într-un fel sau altul și că felul lui de a fi special este validat prin a influența oamenii. Această fantezie a grandorii este foarte important să înțelegem că nu înseamnă preamărirea cum o înțelegem noi.
Nu, narcisicul nu crede despre el că este cel mai frumos de pe planetă, cel mai, nu știu, genial om de știință care a existat vreodată sau care cea mai frumoasă casă, cea mai nu știu ce, chiar dacă le scoate pe gură, spune aceste lucruri, dar nu le crede, le spune ca să primească feedback, ca ceilalți să vină către el să spună, da, este cea mai frumoasă casă pe care am văzut-o în ultimul timp și orice altceva. Adică aceste lucruri le spune ca să obțină feedback, să obțină validare, însă el nu crede asta. Grandoarea, iluzia grandorii presupune să fie special. Adică, pentru un narcisic este hrană narcisică dacă îl lauzi, dar este hrană narcisică și dacă îl înjuri. Pentru că dacă îi spui, ești cel mai nenorocit om pe care l-am văzut în viața mea sau pe care l-am întâlnit în viața mea, pentru el este hrană, adică a fost identificat ca cel mai în ceva, în experiența ta de viață. El este cel mai. Asta înseamnă că grandiozitatea lui a fost validată. Nu contează dacă este pe pozitiv sau pe negativ. Ca atare, este imposibil pentru el, destructurarea lui, anularea lui, presupune să-și piardă fantezia grandorii. El nu poate trăi fără această fantezie a grandorii. Ca atare, atunci când primește respingere de la toată lumea, nimeni nu-l mai acceptă, nimeni nu-l mai vrea, nimeni nu-l mai suportă. El trebuie să-și ofere singur hrană. Cea mai des folosită hrană narcisică este paranoia. În mintea lui s-au creat niște idei care presupun o conspirație. Am rămas singur. Asta înseamnă că toată lumea a conspirat împotriva mea. Și nu pot să conspire decât dacă eu sunt extraordinar. Adică ei conspiră să mă distrugă pe mine. Asta înseamnă că eu sunt cel mai important pentru ei dacă ei s-au unit. Dacă ei s-au unit, înseamnă că eu sunt mult mai puternic decât ei, ca atare se stimulează și se hrănește fantezia grandorii. De asemenea, paranoia este cea mai simplă și cea mai la îndemână. De obicei, narcisicul începe în această etapă, se retrage de obicei din lume, când nu reușește să obțină nici pe parte, nici pe alta, că știm, este foarte volatil, foarte oscilant și atunci hrana narcisică poate să o ia de absolut oriunde, dar să presupunem că mediul nu-i permite sub nicio formă sau indiferent ce încearcă, nu reușește să se hrănească suficient de mult cât să fie satisfăcător sau mulțumitor, să-și susțină fantezia grandorii. Adică, să înțelegeți, nu trebuie să fie singur pe o insulă, nu trebuie să fie încuiat într-un beci. Dacă lumea din jurul lui îl consideră un om ca pe toți ceilalți, pentru el este moarte. Pentru că acolo nu mai este special. Ca atare, dintr-un mediu de genul acesta, el intră într-o panică foarte mare și se retrage, se izolează. Se numește etapa schizoidă, în care se taie contactul cu ceilalți pentru a putea să-și reașeze în interiorul lui principiile, valorile care susțin grandiozitatea, care îl ajută să supraviețuiască. Pe de parte este această paranoie care explică de ce a ajuns în postura aceasta. Nu este nimic mai rău pentru el decât să fii mediocru. Dacă ești mediocru, este moarte, mai bine nu existi. Trebuie să ai ceva special. Și atunci apare paranoia care găsește conspirația și găsește motivul excluderii, respingerii sau a nerecunoașterii valorii sale. Nu-mi recunoști valoarea pentru că ești invidios pe mine, că eu sunt mai bun decât tine. Da? Aducem prin plan puterea, grandoarea, iar asta rulează pe fundal în timpul etapei de izolare, în etapa schizoidă în care el se retrage și rămâne cu mințel, cu mintea lui.
O altă metodă pe care o aplică are în vedere restructurarea realității. Practic, în engleză se numește reframing. Ceea ce face este să distorsioneze elementele din realitate și să le transforme într-o iluzie a grandorii. Spre deosebire de alte tulburări, narcisicul este ancorat în realitate, adică atunci când vorbești cu narcisicul, el are structura coerentă, înțelege ce spui. Narcisicul nu are deraieri de la realitate decât prin această grandoare, care desigur distorsionează și partea de interpretare a ceea ce primește de la ceilalți, însă el aude și este ancorat în realitate. Realitatea, percepția realității nu este distorsionată. Ca atare, această reframing, această transformare, modificare a realității presupune faptul că el ia anumite elemente din povestea reală. De exemplu, m-am dus astăzi la servici, în loc să se raporteze la realitatea întreagă, a fost o zi normală, nu s-a întâmplat nimic extraordinar, lucrurile au fost ok. Pe baza anxietății și a retragerii că a fost în pericol, că n-a fost validat, nu și-a luat hrană narcisică, ceea ce se întâmplă este să-și aducă aminte fragmente în care cineva i-a vorbit sau a avut o anume atitudine față de el și pe aceea să o transforme astfel încât să-i ofere validare și hrană narcisică. Dacă i-a adus un dosar, a fost un semn că i-a acordat atenție și el a fost neatent și nu și-a dat seama. Dar acum, gândindu-se și ruminând acasă, în liniște, separat de toată lumea, își dă seama că ăla a fost un semn de apreciere și o invitație la o relație care îl face să se simtă special, dorit, important și așa mai departe. Vedeți, asta înseamnă transformarea realității în care anumite simbolistici începe și le transformă astfel încât să fie hrană pentru fantezia grandorii. Plecând de la aceeași caracteristică de transformare, când ruminează, nu transformă doar realitatea din jurul său, nu transformă numai ceea ce îi se întâmplă atunci. Eu stau izolat pentru că toți sunt proști și eu nu suport prostia și mă izolez ca să nu mă murdăresc cu prostia lor. Adică de o altă interpretare a evenimentelor ce se întâmplă în cursul momentelor în care se gândește sau imediat anterioare. Ceea ce face este să-și amintească situații în care a fost hrănită senzația și ideația de grandoare. Rememorează momente gratificante, stă și aduce aminte acum nu știu câți ani când a fost nu știu pe unde și cineva l-a validat, l-a lăudat, l-a scos în evidență, sau își aduce aminte când a fost persecutat și hărțuit sau a avut parte de o despărțire extrem de brutală și de dureroasă în care s-a cerut umilirea lui în public și o reconfigurează dacă la momentul acela s-a simțit rău și a fost în mortificare sau în pericol de a-și pierde această iluzie, acest delir al grandorii, acum o resemnifică și spune că alea au fost semne care îi demonstrau cât era de important și de puternic în fața celorlalți. Iată că avem paranoia, avem transformarea realității, avem transformarea amintirilor, care sunt extrem de importante în această dinamică, pentru că, pe de o parte, legitimizează izolarea,
Pe de altă parte, susțin grandoarea din toate punctele de vedere. Vis-a-vis de ce spuneam mai devreme, vedeți, chiar dacă nu este altcineva acolo care să-i ofere verbal, fizic, această hrană, el o face singur în interiorul său. De asemenea, și dacă este nu neapărat izolat, fizic, faptic, și dacă este într-o relație de cuplu, dacă preferă să se retragă cu titulatura că petrece timp cu el și el își petrece timpul în activități educate, ca de exemplu el citește și este doct, în timpul acela mintea lui rulează amintirile, rulează discuțiile și îi hrănește grandiozitatea. Nu poate trăi fără această iluzie a grandorii, nu poate trăi fără să fie special. Dacă nu este special, el nu există. Dacă nu are nevoie sau nu îi se acordă o atenție specială, este ca și cum se ar spune, existi degeaba, mai bine mori. Și exact așa o trăiește, catastrofar. Dacă nu sunt special, nu există. Știu că sună un pic alint. Pe de altă parte, dacă avem în vedere ultimele ediții în care am vorbit de etapele de dezvoltare a copilului, exact acest fenomen este. Sunt în perioada în care am nevoie de reflexie, sunt dependent, am nevoie să fuzionez cu cineva, nu am cu cine să fuzionez, mă reîntorc la mine. Pentru că narcisicul este o reacție de tip post-traumatic și se comportă exact ca atare. Sunt în așteptările și în medierea cu ceilalți, sunt rănit, sunt abuzat, sunt persecutat, sunt privat de nevoile mele primare, mă retrag în interior. Copilul la fel, plânge, nu primește de mâncare, ajunge și tace și se întoarce în interiorul său și nu mai cere data viitoare. Trebuie să trăiască cu asta, să-și o gestioneze în interiorul său. La fel se întâmplă și cu narcisicul și așa se întâmplă și cu această izolare în care are nevoie să-și reactualizeze grandiozitatea și ideile de grandoare care susțin toată existența eului său fals. Cum spuneam mai devreme, chiar dacă este într-o relație de cuplu, se izolează și începe și ruminează. În această ruminare, ceea ce face este să resemnifice importanța resurselor. Dacă are o parteneră care îi spune în permanență sunt și alți bărbați mai buni decât tine, nu știi să faci mai nimic, mă descurc și fără tine, n-am nevoie de ajutorul tău, m-am obișnuit să nu fii pe aici, mi-e mai bine când ești absent, adică în permanență minimalizează importanța lui și faptul că el este special. În acest spațiu de izolare în care petrece timp cu gândurile lui, resemnifică importanța resurselor, ceea ce înseamnă că resemnifică relația cu partenera sa. Fac această precizare excluzând ciclul de seducție, îndrăgostire și de valorizare, da? De idealizare, de valorizare, excluzând ciclul acela. Stă și ruminează cu el și resemnifică importanța partenerei pentru el, resemnifică importanța relației pentru el, resemnifică daunele pe care le-ar avea dacă ar pierde relația, adică face o polaritate, o schimbare între negativ și pozitiv. Dacă ar fi fost dramatic pentru el și ar fi fost dezastrul de pe lume să piardă această relație, în această ruminare inversează polaritatea și dintr-o dată ajunge să considere că pierderea relației ar fi un avantaj mai mare și ar fi mult mai hrănitor și mai sănătos dacă ar pierde relația decât dacă ar păstra-o. De asemenea,
alte aspecte negative dacă are o parteneră care este persecutoare și până acum îi se părea incitant și excitant și stimula jocul de dominare și putere și seducția ca să refacă ciclul de idealizare. În această perioadă nu mai face acest lucru, devalorizează și pune accentul pe altceva, adică brusc îi vine ideea că o parteneră cu minte submisivă ar fi mult mai bună și mai hrănitoare și începe deja să-și facă în mintea sa scenariul privind această relație compensatorie care ar fi mult mai hrănitoare decât cea în care este acum. Dacă partenera actuală îl persecută, își imaginează că partenera supusă și cu minte îl va idealiza și îl va valoriza și îl va hrăni emoțional foarte mult și îl va valida foarte mult, lucru care doar fantasmând acasă, în birou sau în dormitor de unul singur, este suficient de hrănitor. Nu trebuie neapărat să se întâmple. Desigur, dacă o fantasmează, după aceea intră într-o vrie în care trebuie să o pună în aplicare și cu siguranță se va întâmpla, va continua să caute până va găsi persoana aceea care seamănă cu acest tipar și va face tot ce este în putință să intre în acea relație. Exact cum am spus și în alte ediții anterioare, este vorba despre acea fantezie care a fost prescrisă de dinainte, cum trebuie să fie, cum își imaginează că ar trebui să fie, ca să fie extrem de hrănitor pentru delirul grandomaniei. Iar ulterior este doar o chestiune de timp și de oportunitate până găsește pe cineva care pare să se plieze pe acel profil ca ulterior să oblige pe ea să intre în imaginea și să se plieze pe imaginea fanteziei pe care el a creat-o anterior. Am spus de mai multe ori, este specifică această idealizare narcisicului, în mod special pentru că narcisicul este o persoană foarte anxioasă, care nu suportă schimbările, nu suportă noutatea, este extrem de reactiv și înlătură tot ce nu îi se pare că este sub controlul său. Ca atare, dacă nu există în mintea sa anterior, nu există control și nu poate fi flexibil, adaptabil și ca atare trebuie înlăturat. De asemenea, în aceste fantezii pe care le creează în spațiul din singurătate, recrează spațiul toxic, îl populează altfel, spațiul acesta patologic de relație și îl imaginează altfel, îl creează cu totul altfel, pune alte personaje sau transformă personajele care sunt acum, resemnifică și transformă trecutul și viitorul. Lucrurile care i s-au întâmplat le acordă altă conotație, una care îi folosește și îl hrănește, în care el era important și special, deși nu părea să fie așa și în realitate chiar n-a fost așa. Dar în acest spațiu imaginar și în timpul pe care și-l acordă pentru asta, în această fantezie a lui, transformă amintirile, transformă trecutul. Este ca la un program de editare video în care își aduce aminte cursul evenimentelor, filmul vieții sale și începe și decupează bucăți de acolo care nu-i convin și care sunt nenecesare, iar pe cele care rămân le transformă astfel încât să fie hranitoare pentru delirul său grandios. De asemenea, la fel face și cu viitorul. Proiectează în viitor, cum spuneam și mai devreme, proiectează în viitor un anumit spațiu patologic pe care îl populează după cum ar trebui să fie. Adică planul este întotdeauna făcut. Narcisicul pe cât este de impulsiv și de dezorganizat, în mintea lui există un plan care să satisfacă nevoile grandiozietății. Realitatea devine și rămâne doar un joc.
Există în psihologie termenul de idei referențiale, delirul ideilor referențiale, în care tot ce, în mod special dacă s-a despărțit de cineva sau a plecat dintr-un mediu de lucru, tot ceea ce vine de la acei oameni, tot ce aude, știri, întâmplări, evenimente și așa mai departe, care are legătură cu acei oameni, consideră că sunt semne pentru el, că sunt mesaje pe care ei le transmit, că le dor de el, dar nu spun pe față că sunt rușinoși și nu vor să se umilească și ca atare găsesc o modalitate mascată, dar totul este despre el, totul este pentru el, totul este despre cât îl doresc oamenii, totul este despre ce om bun este el, pentru că întotdeauna narcisicul se consideră un om bun. Având în vedere că rămâne infantil și în sufletul său este un copil care nu a crescut, dorința instinctuală a copilului este să fie bun. Imaginația, constructul mental vis-a-vis de propria persoană este de om bun. Om bun care ajunge să fie neînțeles, trădat, dezamăgit, mințit, persecutat, exclus, pe nedrept. El a încercat să aducă un plus de bine, să aducă un plus de valoare locului în care era, oamenilor care i-a întâlnit, să aducă valoare vieții lor, pentru că el poate, dar ceilalți n-au înțeles și sunt proști și sunt mici și pierderea lor de fapt nu este o pierdere pentru că nu-l meritau și nu-i meritau valoarea. Și de aici ideile acestea referențiale în care tot ce apare, că sunt emisiuni radio sau la TV sau podcasturi sau anumite știri online care sunt legate de ceva ce cunoaște, sunt despre el și pentru el, să-i transmită cât de lipsit este, cât de dorit este, cât de o amintire memorabilă, unică și de neînlocuit este. Efemeritatea nu este pentru el. Copilul visează. Gândirea magică specifică acelui copil de 3-5 ani rămâne pe toată viața adultului. Gândirea magică în care dacă mă gândesc cu răutate la tine, energia pe care ți-o trimit o să-ți strice ziua. Dacă te-am blestemat, o să se lipească blestemul. Dacă îmi doresc foarte tare ca cineva să pățească un rău, îl va primi, îl va păți. Aceasta este gândire magică. Pentru copil are sens, pentru că un copil nu înțelege dimensiunea lucrurilor și organizarea universului, ca să spun așa. Însă narcisicul rămâne cu acea infantilizare. Cum spuneam, raționalitatea e undeva între, iar când vine vorba de imaturitatea copilului din interiorul narcisicului, raționalitatea este asociată copilului. Narcisicul este un copil în corp de adult. Nu putem să ne raportăm la el ca un adult, pentru că nu este. Nu putem să ne raportăm la el ca un copil, pentru că este doar atunci când ține de relații și despre emoții și propria persoană, unde își pierde total controlul și este extrem de vulnerabil pe mâinile cui nu trebuie. Ca atare, această gândire magică rămâne și este foarte satisfăcătoare. Ura, invidia, nedreptatea, suferința pe care el le simte, faptul că el crede că dacă se gândește foarte intens la cineva, ca acel cineva să pățească ceva rău, este suficient ca să funcționeze ca o hrană narcisică. Fantezia răzbunării nu lipsește. Fantezia răzbunării este întotdeauna și este extrem de hrănitoare.
a fost dat afară de la serviciu și se duce acasă și stă în pat, nu mai contează că nu are job, că nu se poate întreține, că nu este într-o relație sau nu mai știu ce, ci contează că fabulează și fantasmează zi lumină, zi și noapte, la răzbunare și se gândește în cele mai mici detalii cum o să facă și câtă suferință o să-i producă celuilalt, iar suferința celuilalt îl hrănește. Iată cum am vorbit astăzi despre aceste mecanisme prin care narcisicul își poate oferi hrană narcisică singur. Desigur, de fiecare dată când există această restructurare și reașezare, scopul său este pentru a menține iluzia grandorii, pentru că, repet, în afara iluziei grandorii, narcisicul nu există și ca atare nu poate permite asta. Pe de altă parte, este o metodă, sau toate acestea sunt metode de autoreglare emoțională, pentru că, în general, narcisicii trăiesc anxietate și depresie la cote clinice, suferința lor este dramatică, este catastrofară, așa cum simte copilul că îi se termină viața și este extrem de afectat dacă i-a căzut înghețata pe jos și nu mai poate recupera. La fel și narcisicul are aceleași trăiri extrem de intense, are aceeași suferință la fel de catastrofară. Ca atare, acest self-supply, când își oferă singur hrană narcisică, are scop regulator, ca să reușească să potențeze stările negative și să rămână funcțional. Pentru că dacă nu face asta, se decompensează, devine psihopatic. Devine psihopat, face acte de cruzime, poate să ucidă și atunci la un anumit nivel este conștient de acest lucru și folosește aceste metode ca să poată să se regleze emoțional și să se liniștească. De asemenea, nu are cum să rămână doar la nivelul acesta, pentru că ruperea de realitate este foarte mare și la un moment dat, spuneam că este ancorat în realitate destul de mult, la un moment dat își dă seama fanteziile acestea, acest self-supply, și-a făcut rolul, s-a reglat emoțional, este mai bine, mintea lui este liniștită că fantezia grandorii nu este atacată, lucrurile sunt la locul lor. Însă, la un moment dat își dă seama de izolare și vrea, ca să nu aibă impresia că trăiește în lumea lui și că totul este doar o autominciună, vrea să o probeze în realitate și, într-un mod sau altul, iese din nou în lume, de data aceasta simțindu-se mai bine, foarte carismatic și entuziast. Și începe din nou dinamica despre care vorbeam. Își caută din nou oameni, resurse, devine sexualizat, foarte sexualizat, ca să poată să cucerească, din nou idealizează, din nou crede că se poate întoarce la un nou început. E un pic paradoxal asocierea de termeni, te întorci la un nou început. El este conștient că are începuturi noi de fiecare dată. La un moment dat se satură. Pe de altă parte, după această etapă schizoidă în care s-a autoreglat, în care a resemnificat în mintea lui câteva lucruri, se reîntoarce către un nou început cu o nouă speranță că de data aceasta va merge, va rămâne definitiv, va atinge obiectivele sale și niciodată nu o să mai fie unde a fost înainte. Sună exact așa cum este. Fantasmatic, dorința unui copil că data viitoare, când iese afară, va primi înghețată, nu contează că nu mai este
în același mediu, nu mai contează că s-a închis magazinul, nu mai contează că nu are bani, speră că va primi înghețata și de data asta va putea să o mănânce și va fi cea mai bună înghețată din toată viața lui și nu o să se termine niciodată înghețata aceea. Sunt dorințe absurde, fantasmatice ale copilului, dorințe infantile. Narcisicul are nevoie să trăiască aceste dorințe infantile din nevoia disperată de a crește copilul, de maturizare și crede realmente în ele. Nu intră în relații dacă nu crede în potențialul acelei relații ca să-l ajute să se maturizeze. Dacă acea relație nu stimulează fantezia iubirii absolute. Ca atare, este o semiconștientizare că lucrurile se duc tot acolo, doar că după această perioadă de izolare schizoidă își asumă riscul unei noi încercări. Vă mulțumesc pentru atenție, sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbour și până data viitoare, rămâneți în echilibru.